stradă, virează la stânga. Pe următoarea stradă, virați la dreapta. Peste 400 de metri, călătorește cu trenul Tunnel Sus la Manș. Stai acolo, mă. Mergeți 190 de metri, pe urmă urcați pe bac. Ce bac, mă, e tren? Urcați pe Foarte bac. trenul e sus, văd? Pe stânga e trenul. Ați-mi și semnal stânga, că văd că așa se procedează aici. Băieții semnal stânga. Nu mă leag de pauză. Ba nu, lasă. Merge. Ia uite-l pe trenul Shuttle. Reconfigurarea traseului. Urcați pe bac. Urc pe trenul pe bac. Aici. Rămâi pe partea stângă, apoi călătorește cu trenul Tunnel Sus la Manș. Așa, tunnel, nu zici tu mie bac aici, telefonul. Da? Și ca să vedem cum se bagă pe tren. Uite, ăla pleacă, ale mașini mici ceva, că nu se vede nimic în ea. Aha, zice și la ce oră pleacă, ia spune, la ce oră pleacă 9:51. A, nu, acum e ora aia de, că acum pe ceasul. Nu e ora când pleacă. Hai să vedem cum se face. Nu știu clar. Aha. Călătorește cu trenul Tunnel Sus la Manș. La Manșă, da. Să intrăm încet. Să iau pe așa. Hai să dăm să ce roata lor. Continuă pe Tunnel Sus la Manș încă 55 de kilometri. Hai acolo. Și ca intrăm și pe tren. Continuă pe Channel Tunnel încă 54 de kilometri. Hai bă, că ai tras pe tren, mă. Bă, fiar mama lui de tren. Cine zicea, mă, că nu se intră, mă, pe tren? E, ce mai ce zic, doamna, doamna. Hai, nimic, da. Aici nu te grăbești nimeni. Uite, 10 km pe oră. Am bine. Am 6. Mai la stânga, leacă. Boca. Băi, tu de ce ai ieșit de aici? Ai speriat de tren? Opa! Mă, dar mai la stânga puțin. Aici termină, cred. Trebuie să mă opresc.
Asta e vagonul meu. Vedem unde mă opresc. Cam așa ceva. Hai încă puțin. Gata! M-am oprit și pe tren, mă. Ce zicea, mă, că e așa mare sperietură? Na. Stop! Sau punem...